Salut, dragi apicultori! Deci, în această locație, acolo este bază de helicopter. Ce vreau să vă arăt? Am trei maci din familiile respective care ați văzut în ultimul videoclip. L-am marcat. Da, m-am scos toate, dar sau de fapt colegul care s-a ocupat de meci și a fost împărțit. De la această familie am luat un puiet în data de 4 august și asta nu avea puiet. Acum vreau să verific dacă nici acum nu are puiet, atunci bag o matcă. Dar am două familii, sau mă rog, deja nu mai sunt familii care aveau matcă trântorită. Am dat puiet și vreau să văd cum arată. Cum este posibil ca această familie să aibă puiet? Deci toată mierea asta este... trebuie să fie trifoi. Aici n-am dat sirop. Da, se pare că au larve, dar cum se vede, ele construiesc. Prima botcă care văd în acest sezon, acolo. De fapt, da, avea, da, acum recunosc, avea matcă, dar nu era o ață și acum lucrează, dar totuși cred că o să schimb. Deci acolo îi bag înapoi că e destul de frig. Nu mai vreau să mă și pe cealaltă. Da, degeaba. Acum a început cu puietul, dar pe acea ramă. Dar acum este neclar dacă ele vor fi trântorite sau nu. De trântor, mă rog. Nu știu cum e mătcuța. Am dat numai o ramă cu piet, probabil că rama respectivă. Dar este una frumoasă. Dar n-am ce să facem. Acum scot rama asta și mai dau ramă cu puiet de la cealaltă familie. Deci cum arată familia, o scălăs și eu să nu iau numai așa puiet. Da, cum se vede, are deja trântor. Această locație este bună, deci eu pot să văd 3 rame cu puiet deja de sus. Adică rama aceasta, aceasta și aceasta e cu puiet. O să luăm, să iau rama cu puiet de aici și cu albine tinere, că totuși să-l ajut pe celălalt puțin mai mult. Nu văd matca scuturată, alea ca albina bătrână căzut. Posibil că aceste albinuțe rămân aici. Încă o dată mă uit. Nu vreau să mut matca și să bag o matcă bună. Rama asta este foarte lată.
treabă. Așa. Imediat bag și matcuța. Scotoram o să văd. Deci această ramă va fi construită. Și uitați ce frumos, deja ce apucat să se construiască o leacă. Vreau să curăț fundul. Iar celălalt. Uitați ce puiet frumos. Se vede cum a lucrat matca. Iar acum a început și pe partea aceasta. Da, vreau să văd și următoarea ramă e copuie. Deci avea 1, 2, 3, 3 jos. Asta. Deci aproape 7 rame copuiet. Trebuie să ajung săptămâna. Și asta a început cu botca. Săptămâna viitoare trebuie să ajung să dau puțin sirop, că văd că nu prea mai iau miere și anunță ploi de mâine. De mâine anunță numai ploi. Asta n-are nevoie de miere. Mai dau o ramă așa mai mare. Deci de acolo am luat puiet, de aici am luat miere. Mai combinăm și noi, ca să fie bine. Așa. Iau codul de bară jos, fiindcă trebuie să scanez. Ups. Deci această ramă este cu puiet și să bag între... Așa. Haideți să vedem și următoarele. Încolo nu știu ce va fi.